Salut, numele meu este Dragoș și astăzi vă voi arăta cum se face un server de triburile cap-coadă. Asta după multe cereri pe YouTube. În primul rând mergem pe Google și scriem în bara de căutare, de fapt în bara de adrese direct, twlan.hi2.ro. Aici, după ce vă faceți un cont, durează foarte puțin, dar este necesar pentru a vedea um, linkul de descărcare pentru server. Mergem la Graphics versiuni server și aici avem versiunea 0.2. Este cea mai asemănătoare cu cea de pe www.triburile.ro. Mergem și o descărcăm. Eu nu o am, așa că o să o descarc împreună cu voi. Să-i dau pauză ca să nu fac un tutorial kilometric. Însă după ce le descarc am să revin cu instrucțiunile. Bun, acum că s-a descărcat, putem să îi dăm extract pe desktop, de exemplu, dar îl puteți pune oriunde pe hard disk-ul dumneavoastră. O să observați că durează foarte mult să se extracteze și asta deoarece în acest folder sunt 8691 de fișiere. După ce l-am extractat, este foarte simplu. Dăm aici Setup XAMPP, apăsăm tasta 1 și dăm Enter. Se configurează serverul și acum putem să-l închidem. Mai departe dăm de aici DSLAN Start. Acceptăm ambele cereri aici, Apache și MySQL. Putem deschide un browser să vedem cum arată serverul nostru. Pentru asta scriem aici în bara de adrese http://localhost și acum avem propriul nostru server de triburile. Să zicem că ne facem un cont și ne facem cont aici, foarte simplu. Acceptăm termenii și condițiile. Bun. Acum să zicem că vrem să administrăm serverul. Intrăm la Include și avem aici Configs. Haideți să le deschid cu altceva, cu Notepad++. Acum avem aici Password for Administration. Este în germană, însă putem pune aici o parolă, de exemplu 1, 2, 3, 4, 5. Ctrl S pentru a salva mai repede și acum putem să mergem rapid localhost/admin. Ne logăm cu parola noastră 1, 2, 3, 4, 5, dăm Enter și suntem în panou de control al serverului. Acum putem să adăugăm sate părăsite de aici, câte sate putem să introducem. Haideți mai întâi să dăm resetare soft, dar conturile rămân. Deci dăm soft restart, dăm OK și haideți să ne logăm. Scriem aici localhost și ne logăm cu contul nostru făcut mai devreme. Bun. O să ne apară această mică eroare, este din cauza că este vorba de calculatorul meu de vină. Vouă este posibil să nu vă arate acest mesaj, însă e foarte ușor de editat și de scos. Bun, acum haideți să mergem pe hartă, să vedem că aici o să avem doar un sat, satul nostru. Haideți să mergem aici sate părăsite și băgăm și noi 100 de sate părăsite. Mai departe putem să dăm aici un refresh frumos și să vedem că o să avem 100 de sate de jur împrejurul satului nostru. Avem 100 de sate. Mai departe putem să
avem opțiunea de trimitere mail. Putem să trimitem o circulară tuturor jucătorilor de pe server. Putem să dăm debugger dacă avem probleme cu serverul, dacă funcționează mai încet, și de aici avem logs. Aici sunt logate detaliile serverului în caz că cineva folosește cheat-uri, dacă trișează cineva. Aici veți fi anunțați. Mai departe avem un tool anti-cheat și multe alte unelte. Avem village mover, să mutăm sate. Avem village editor, să zicem că iau satul meu și dau totul la maxim. Dau aici under sau enter sau go, sau te traduce și mergem pe satul meu. Aici o să vedem că am totul la maxim. Se pare că nu. Avem un mic bug în script. O să încerc să vorbesc cu băieții de pe TVLAN să le zic asta. Însă, în afară de eroarea asta de aici, totul funcționează cum trebuie. Dacă vrem să edităm prima pagină, am fost întrebat și despre asta, cum se face. Păi avem aici prima pagină și pentru a o edita mergem în htdocs și avem aici templates și căutăm frumos mai în jos index.tpl. Index.tpl, îi dăm open, edit cu Notepad++ și avem foarte frumos editorul cu pagina noastră. Fac jumate ca să pot să editez mai frumos. Îi dau repede un find după triburile și avem aici. Haideți să vedem, să edităm linkurile de aici. Îi dăm căutare după wiki și am găsit, să zicem că în loc de wiki spunem și noi aici instrucțiuni. Ctrl S pentru a salva și aici un refresh și s-a editat instrucțiuni. Așa putem edita oricare dintre linkurile acestea. Putem edita și acest text. Haideți să-i dăm copy, find. Am pus prea mult text. E puțin mai jos, trebuie să-l găsim. Bun, iată-l aici. Triburile este un joc online, bla bla bla. Putem edita ușor acest text, de asemenea și imaginile acestea. Putem să introducem și anunțurile care din păcate nu pot fi editate din panoul de admin din cauza unui alt bug. Dar băieții de la TVLAN au promis că o să rezolve bugul. Mă scuze. Așa, am revenit. Acum vorbeam despre anunțuri. Haideți să le căutăm mai în jos. Bun, avem aici primul anunț, versiunea 2.0.2, bla bla bla. Haideți să edităm acest anunț. În primul rând îi schimbăm data. Astăzi este 17/6/2011. Ora 11:37. Acum putem să edităm anunțul. Dragoș vă învață cum să instalați un server de triburile. Putem să edităm și linkul care apare aici mai mult. În loc de mai mult, haideți să punem informații pe forum. N-avem un forum, dar zicem și noi așa. Putem edita și linkul de aici după href egal și ghilimele. Putem să punem orice alt link, un film pe YouTube, orice. Putem să ștergem al doilea anunț, că nu ne convine. Și haideți să
luăm de aici, de la div până la div. Lăsăm new separator că o să vă trebuiască mai încolo. Dăm save și refresh. Acum avem numai un anunț. Putem să, dacă faceți transformări mari serverului, putem să facem aici copyright by Dragoș, să zicem, pentru că o să încerc să dau drumul unui server pe care să vă jucați voi, dar mai întâi trebuie să rezolvă eroarea aceea, că nu vă pot lăsa să jucați așa. Bun, ce mai putem face? Mai departe putem să mergem să ne logăm cu numele și parola și ca să edităm ceva în fereastra aceasta a jocului, închidem aici și căutăm în lista de pagini game simplu fără nimic altceva. Game, bun. Open, edit cu notepad. Haideți să punem paralel și aici și să căutăm să vedem ce putem edita. În primul rând, haideți să edităm titlul paginii să fie triburile simplu, pentru că nu o să avem mai multe lumi. Și după cum vedeți avem aici. Haideți să ne ocupăm puțin de erorile acestea, să ne uităm, uitați, linia 383. Mergem pe linia 383, dar nu există. Înseamnă că e vorba de alt fișier. htdocs actions. Haideți să micșorăm și fereastra aceasta. Actions groups.php. Bun. Nu fi eu bun la PHP, dar hai să ne uităm pe linia 383 să vedem despre ce e vorba. Așa vă puteți ocupa de orice altă eroare. Aha. E vorba de această chestiuță. Ștergem paranteză să vedem dacă are vreun efect asupra paginii. Ups. Undo, save. Aha. Va trebui să mă ocup de asta mai încolo. Să vedem dacă ștergem linkul de request. Bun, o eroare a dispărut. Mai avem una tot pe linia 383. Dacă șterg și asta, ce se întâmplă? E vorba de încercare și reușită sau eroare dacă nu știți PHP. Dacă știți PHP, bănuiesc că e mult mai ușor. Dar sunt o grămadă de oameni care știu PHP și pot să vă ajute cu erorile de genul acesta. Momentan arată ceva mai bine decât la început. Putem să edităm absolut orice din fereastra asta. Avem și copacul de Crăciun și paladinul. Aha. Nu trebuia să facem nicio editare. Mă rog. Cum v-am spus, nu sunt prea bun la PHP. Online 0. E vorba de eroare pe aici. Bun, înainte să mai fac vreo greșeală și să mai stric ceva pe aici, eu vă zic multă baftă cu serverul de triburile. Dacă mai aveți întrebări, acesta a fost un tutorial cap-coadă cum poate fi pornit și editat puțin serverul de triburile. Dacă aveți întrebări cum se poate edita un fișier, eu pot să mai fac câte un tutorial de 1 minut 2, ăsta a fost lung. Deci mai bine de 13 minute v-am ținut aici, dar eu vă mulțumesc pentru vizionare și vă urez multă baftă cu serverul de triburile. Până data viitoare, la revedere!